o ediție la alta discutăm tot mai mult despre rolul pe care îl ocupă literatura română în spațiul european. Ei bine, invitatul de astăzi susține că uneori pentru succes e suficientă o singură carte de valoare. Despre ce ar fi o astfel de carte, care sunt fricile scriitorilor, dar și de ce actualitatea nu ar mai trebui să fie un lucru indispensabil pentru autor, discutăm și aflăm în cadrul ediției de astăzi. Domnule Ciobanu, vă zicem bună ziua! Bună ziua! Este adevărat onoare, mulțumim mult din suflet pentru receptivitate și zic să ne așezăm pentru a discuta despre ce reprezintă astăzi libertatea pentru scriitor. Mulțumesc și eu pentru invitație! Vitalie Ciobanu, scriitor, eseist, prozator, publicist, critic literar. Premiul pentru debut al Uniunii Scriitorilor din Republica Moldova. Premiul pentru eseu al Uniunii Scriitorilor din România. Premiul pentru critică și eseu al Uniunii Scriitorilor din Moldova. Medalia aniversară Centenarul Marii Uniri. În anul 2018, despre dumneavoastră se spunea astfel: Vitalie Ciobanu este un intelectual până în măduva oaselor. Și vin să vă întreb cât de mult vă regăsiți într-o astfel de frază. Da, cred că mă regăsesc în această formulă, pentru că sunt scriitor în primul rând, așa mă consider, am publicat mai multe cărți și de proză, ăsta e genul meu literar, dar și eseuri și critică literară, în special în revista Contrafort, pe care o păstorisem mulți ani de zile împreună cu Vasile Gârneț, aproape 3 decenii. Dar, sigur, și intelectual pot să spun, nu știu dacă chiar până în măduva oaselor, e o metaforă pe care nu îndrăznesc să mi-o asum, dar intelectual în sensul că sunt, m-au interesat întotdeauna problemele societății sau, eu știu, dilemele cetății. Și mă implic cu scrisul meu, ca publicist, ca jurnalist, în realitățile noastre. Le comentez, iau atitudini, încerc să-mi fac auzită vocea, să o fac mai influentă și uneori parcă textele mele au rezonanță și asta îmi dă o anume satisfacție. Nu aștept nimic altceva decât să mișc puțin, eu știu, niște piloni pe harta binelui public, ca să mă exprim așa, adică să văd că demersul intelectual are relevanță și are rezonanță în Republica Moldova. Pentru că altfel, sigur, rămânem la mâna samsarilor, rămânem la mâna profesioniștilor dezinformării și vocele critice, vocele credibile se pierd în acest vacarm atot cuprinzător. De aceea, da, sunt scriitor și sunt și intelectual, intelectual critic. Sintagma asta a fost lansată în spațiul cultural francez și s-a extins ulterior, iată, și spre estul Europei, mai ales în perioada totalitarismului comunist, când, da, cei care au luptat cu acel regim au fost în primul rând intelectualii, ei au dat glas unor aspirații colective. Dar acest sens pe care îl înrădăcinăm cumva în cuvântul intelectualitate, considerați noastră că e unul cu care te naști sau e unul care se înrădăcinează încă din copilărie? Ține de educație. Te naști cu anumite aptitudini, hai să spunem talente innuce, nu? Bănuite, prezumate, dar contează foarte mult familia, mediul în care te formezi, școala, studiile ulterioare și acest efort permanent, cotidian de autoperfecționare, de lectură în primul rând, de consum cultural. Da, așa poți să devii erudit, dar tot nu este de ajuns. Mai e nevoie și de caracter, mi-aș permite să spun, adică de o sensibilitate față de starea lucrurilor din jurul tău. Nu trăim izolați, suntem în societate, trăim printre oameni și intelectualul are această capacitate și această aptitudine de a fi deschis către ceilalți. Uneori poate în dauna propriilor preocupări profesionale, literare, să spunem, în cazul unui scriitor. Îți ia mult timp, dar este necesar. Sunt situații când trebuie neapărat să te exprimi, să spui ce crezi, să desparți binele de rău, adevărul de minciună. Nu se poate altfel, pentru că altfel vom ieșua într-o mare confuzie.
și într-o degradare morală și culturală și de care vreți. Dar în cazul noastră, când ați descoperit această sensibilitate pentru ceea ce se întâmplă în jur și dacă au fost momente când v-ați dorit să o dezrădăcinați? Nu, este imposibil. Nu, mi-am descoperit-o sau am simțit această chemare foarte devreme, încă din băncile studențești. Deși eu am absolvit universitatea în perioada Uniunii Sovietice, ultimii ani ai URSS-ului și sigur, noi atunci nu aveam posibilitatea să ne exprimăm liber. Dar lucrurile au început repede să evolueze odată cu epoca Gorbaciov, cu liberalizările pe care le-a adus și atunci am știut și am putut să spunem ce credem și să devenim intelectuali. Ai nevoie totuși de o societate mai liberă ca să poți să-ți manifesti eu-ul. Pentru că altfel, dacă stai închis într-o celulă, într-o cazemată, sigur, toate aceste pasiuni care te locuiesc se întorc cumva împotriva ta și te macină, te distrug la un moment dat, dacă ești un om cu sensibilitate, dacă ești un om cu conștiință trează. Dacă trăiești larvar, vegetal, atunci da, nu se pune problema. De atunci, din anii epocii Gorbaciov, mi-am descoperit, cred că, această dorință și necesitate de a vorbi, de a scrie despre, de a comenta realitățile și ulterior, lucrând și la editura Hiperion, pentru că imediat după absolverea facultății am fost angajat acolo, am început să scriu despre manuscrisele, cărțile scriitorilor de aici și să public și primele articole în presa culturală și nu numai culturală din Republica Moldova. Ulterior, revista Contrafort, cred că da, mi-a dat această amplitudă și colaborarea cu presa din România, dar foarte curând și cu Radio Europa Liberă, unde sunt colaborator permanent de circa 20 de ani. Mai nou colaborez și cu Deutsche Welle, unde scriu și articole politice și fac și jurnalism cultural. Adică cam nimic din ce e sub soare nu mi-este străin în materie de scris și de nevoia de a mă exprima. Și totuși, în această nevoie de exprimare, descoperim o sete și o poftă de libertate. Și vin să vă întreb cât de importantă este libertatea pentru un scriitor și dacă mai este actual acest gând. Este absolut determinantă și fundamentală libertatea. Fără ea, fără a avea spiritul liber, nu poți să trăiești, nu poți să scrii. Te usuci, te ofilești, te anulezi ca om al scrisului, ca om de creație. Este constitutivă libertatea, consubstanțială libertatea pentru un scriitor, pentru un creator adevărat. Ea implică și riscuri, libertatea implică și responsabilități, dar de aceea e libertate că, cum să spun, înfruntăm necunoscutul, mizăm fără să știm dacă neapărat vom câștiga, riscăm în anumite situații să ne expunem, a apărea la televizor și a vorbi, a critica guvernarea bunăoară sau alte realități în condițiile unui regim totalitar sau autoritar, când pe vremea totalitarismului comunist era imposibil să apari la televizor și să vorbești liber, dar în condițiile, să spunem, unui regim pluralist, dar care suferă de abuzuri de tot felul. Este un risc, sigur, să te expui. Însă, dacă nu ai face uz de libertatea aceasta, ți-ai pierde credibilitatea și te-ai anula din punct de vedere moral. Scriitorul, intelectualul, trebuie să aibă această libertate, să o folosească însă cu măsură, să o folosească într-o direcție fertilă, creatoare, pentru el ca om de creație și ca om al scrisului și utilă pentru comunitatea în care trăiește. Dar atunci când vorbim de libertate, vorbim și de libertatea de a publica o carte. Astăzi tot mai mulți îndrăznesc acest lucru. Astfel vin să vă întreb dacă libertatea a adus un beneficiu în domeniul literar sau din contră. Firește, aici lucrurile sunt limpezi. Nu știu dacă unii dintre telespectatorii noștri vor avea îndoieli din acest punct de vedere, mă grăbesc să le spulber. Evident, libertatea, deschiderea de după 89, de după 91 ne-a oferit câmp larg pentru a scrie, pentru a publica cărți. Bun, ne confruntăm cu probleme de ordin material, e adevărat. Ăsta este prețul libertății, prețul
prețul unei societăți în care cenzură nu mai există, cenzură politică, vreau să spun, cenzură ideologică. Singura exigență este de ordin interior, exigența valorii, cred eu. Libertatea a venit cu foarte mari oportunități. Putem călători liber, putem, da, muncind, vânând diverse oportunități, colaborând cu diverse instituții de presă care încă mai au un respect pentru omul scrisului, ne putem încropi, să spunem așa, un mic capital cu care să putem călători, participa, vedea lumea, eu știu, participa la evenimente literare și sunt foarte importante aceste interferențe culturale, naționale și internaționale, pentru că așa te faci cunoscut, îți faci cunoscută creația și poți spera că vei fi invitat, că vei avea parte de un dram de notorietate care să-ți faciliteze, eu știu, viața de mai departe, viața de scriitor și activitatea în câmpul acesta cultural. Și totuși, într-o lume în care fericirea se măsoară și într-un aspect material, cu asta a venit cumva secolul 21-lea, ce alimentează astăzi setea și pofta scriitorilor, de fapt, de a rămâne în domeniul literar, în contextul în care nu sunt remunerați la justa valoare? Chemarea interioară. Ea, în primul rând, fără o nevoie lăuntrică de a scrie, de a te exprima, fără, eu știu, talentul pe care presupui că l-ai și pe care poate unii critici literari îl confirmă, nu ai de ce să intri pe acest teren al luptei, eu știu, literare, al competiției, al încercării de a te afirma, de a-ți face un loc sub soarele literaturii, sub soarele gloriei literare, dacă este posibil, mai este posibil o asemenea noțiune la noi. E o chemare interioară, simți pur și simplu că nu poți să faci altceva sau că în zona asta te manifesti cel mai bine, te manifesti la nivelul maxim al posibilităților tale, al facultăților tale. Da, poți să mai înveți niște meserii colaterale. Bună oară să fii un bun zidar, tencuitor sau comerciant sau agent de publicitate. Și poate la un moment dat activitățile astea, dacă sunt mai lucrative, dacă îți aduc mai mult venit, te pot orienta. Nu, Arthur Rimbaud, un exemplu clasic, a scris poezii până la 18 ani, după care s-a reorientat, a devenit comerciant de armament și a plecat undeva spre Africa Australă, nu? Și nu s-a mai auzit nimic de el. Poftim. Adică destinul este imprevizibil de multe ori. Dar, mă rog, astea sunt, să zicem, niște excepții, niște întâmplări, rodul hazardului. În principal, însă, nu ai cum să nu scrii. Iar dacă condițiile, să zicem, împrejurările vieții nu-ți permit, atunci ai parte de o imensă suferință, de sentimentul neîmplinirii, de sentimentul ratării. Anii trec, înaintezi în vârstă și tu încă nu ți-ai realizat proiectele literare la care ai visat, pentru care te-ai pregătit mulți ani, pentru care te-ai documentat. Este o dramă. Pentru un scriitor este o dramă situația în care nu își poate împlini destinul de creator, de artist. Sunt și destine frânte, prematur, o boală, un accident, eu știu, orice se poate întâmpla. Viața este imprevizibilă și binele se lășluiește cu răul adesea, nu? Cum bine știm. Deci ai nevoie și de un dram de noroc în viața asta, dar și de multă perseverență și încredere, credință că ceea ce faci este absolut corect, justificat și te definește în profunzime. Dumneavoastră aveți regrete în domeniul literar, domeniul scrisului? Da, sigur, am niște frustrări legate de faptul că nu am reușit încă să-mi scriu niște cărți pentru care m-am pregătit, niște cărți de proză, romane. Eu am debutat în 1991 cu un roman istoric de factură postmodernă. După aceea s-a întins o lungă paranteză în care am scris altceva mai mult. Cum vă spuneam mai devreme, critică literară, eseu, publicistică, jurnal de călătorie și aici, grație revistei Contrafort și contactelor pe care mi le-a oferit revista, am reușit să vizitez mai multe țări, să particip împreună cu Vasile Gârneț la un spectaculos proiect literar internațional care s-a numit Literatură Expres Europa 2000, adică o călătorie
la bordul unui tren, unei garnituri, cu circa 100 de scriitori din 40 de țări europene. Am străbătut Europa de la Lisabona până la Moscova și călătoria s-a finalizat la Berlin. Am vizitat multe orașe, multe capitale europene, am avut întâlniri cu publicul de acolo, am făcut și turism cultural cu această ocazie. Deci, iată, o asemenea călătorie este inspiratoare în cel mai frumos sens al cuvântului. Dar am rămas cu frustrarea unor proiecte literare nerealizate și sper că anii pe care îi mai am în față să-mi permită să fac măcar o parte din ceea ce îmi doresc ca scriitor, ca autor de ficțiune artistică. Cărțile de astăzi sunt despre adevăr și minciună, despre trecut, prezent și viitor și despre suferința umană. Scriitorul a ocupat în timp locul pe care îl merită, cred, și n-ar trebui să se supere dacă are parte de mai puțin. Presiunea momentului să supraviețuim și să trăim cu demnitate. Cea mai bună decizie de până acum să rămân în Moldova. Amintirea la care revin mereu. Amintirile copilăriei și speranța pentru mai bine. Fericirea este în n-a te simți util și a-ți face meseria cât se poate de bine. Care ar fi cel mai stringent lucru pe care v-ați dori să reușiți să-l faceți? E un roman la care lucrez de mai mulți ani, pe care l-am tot amânat, din care am publicat unele fragmente, inclusiv un fragment mai apărut și într-o antologie americană, Best European Fiction 2013, la editura Dalkey Archive Press, tradus în engleză, bineînțeles, și am publicat și alte fragmente din acest roman în lucru, dar am nevoie de mai multă mobilizare și de răgaz pentru a-l duce până la capăt. Este un pariu personal absolut. Și în afară de acest proiect, mai am și alte intenții, tot intenții de romane, care mi-au apărut între timp, s-au copt cumva, am început să fac note și pentru alte romane. Și mi-aș mai dori să public cel puțin un volum, două de eseuri, la fel cu niște idei care s-au cristalizat și pentru care mă pregătesc, încerc să mă documentez. Astea ar fi. Acum, sigur, mă aștept și la surprize, niște surprize plăcute, nu doar întâmplări dramatice, cum a fost pandemia, bună oară, cu toate tragediile ei, care a atins și familia mea, pentru că l-am pierdut pe fratele meu, actorul și regizorul Vlad Ciobanu, atunci, în acea perioadă tristă. Asta m-a bulversat și nu știu, după acest episod, cred că și scrisul meu s-a schimbat, adică n-aș mai putea fi la fel de solar, presupun, ca înainte. Pe de altă parte, eu mă simt atras de eu știu, multe orizonturi ale culturii și nu doar literatura mă pasionează, dar și istoria artelor, dar și istoria propriu-zisă, dar și cinematografia. Novelele din volumul meu de proză scurtă, Zilele după Ureste, apărut la editura Humanitas în 2019, sunt, criticii au spus că sunt în bună măsură cinematografice. Această filiație cu arta ecranului o am declarat acolo și mă pasionează filmele în egală măsură. Poate voi mai îndrăzni să produc ceva și în zona asta, poate și niște scenarii de film, cine știe. Oamenii, personajele, renunță atunci când își pierd speranța și credința că pot lupta și pot obține ceea ce își doresc. Refuzul de a te adapta la realitate este o demisie morală. Inspirația este alimentată de cărți, lecturi, artă, dar și de întâmplările vieții. Experiența personală este importantă. Subiectul despre care mi-aș dori să scriu despre familia mea. Visul nerealizat de a deveni un scriitor internațional.
Spuneați anterior despre faptul că talentul ajunge uneori să fie confirmat sau infirmat, de ce nu, de criticii literari. Vin să vă întreb cât de importantă este această confirmare pentru dumneavoastră de mijlocit. Este importantă. Volumul meu, Zilele după ureste, de care ziceam, s-a bucurat de o primire foarte bună. La noi și dincolo de Prut au scris critici importanți din toate generațiile despre cartea mea și fiecare cronică mi-aducea o confirmare, pot să spun, niște accente critice firești, observații mai puțin complezente la adresa scrisului meu, mi-au prins de asemenea foarte bine, întrucât mă ajută să-mi dau seama cum se vede scrisul meu de la o anumită distanță. Ca autor ai nevoie de această obiectivare, e foarte greu să o obții. Chiar și atunci când lucrezi la un manuscris și ți se pare că s-a copt, că e bine, recomandarea este să nu te grăbești să-l trimiți la o editură. Poți avea un acord de principiu cu o anumită editură care să te mobilizeze, să te ajute să fii în priză, mereu să lucrezi, să fii disciplinat. Dar e bine să lași timp să treacă o săptămână, eu știu cât e posibil, și să revii. Și atunci, în cazul meu, tot timpul, nu pot să zic de o săptămână, o pagină pe care seara mi se părea că este excelentă, a doua zi dimineață îi vedeam cusăturile, îi vedeam, eu știu, deficiențele și atunci rescream. Nu poate să-ți iasă din primă, asta este un har, nu știu, o revelație, o epifanie să te viziteze, ca, nu știu, precum spune Mircea Cărtărescu, el scrie direct pe curat și practic nu revizuiește acele pagini. Bun, e un caz fericit, probabil. În general, ai nevoie de revizuirea scrisului tău. Este, iar examenul critic pe care îl suporți, îl încerci din partea criticii literare, este benefic. Pentru un tânăr debutant, da, este un moment foarte sensibil. Da? Un tânăr are nevoie de încurajare, de confirmare, pentru că este încă la etapa unor dileme, e multă nesiguranță, e multă tatonare în scrisul său, nu? Are nevoie de încurajare și de susținere. Un autor mai încercat deja, mai consacrat, să zicem, la fel, este poate mai cu pielea mai bătătorită, să zicem, nu-i mai sparge armura chiar orice împunsătură de lance care vine din partea unui critic mai malițios, dar critica este benefică, chiar și una rău intenționată, chiar și una tendențioasă. Da, te amărăște, simți că omul ăla de fapt n-are nimic cu cartea ta, dar se războiește cu persoana ta. Poate i-ai făcut, nu știu, așteptat de la tine ceva sau i-ai făcut vreun rău la care poate nici nu te-ai gândit. Uneori comitem asemenea fapte și involuntar. Se întâmplă de toate în viață. Însă o critică bună, chiar și mai acidă, așa, e ca un duș rece care te trezește și te mobilizează. Eu așa cred. Dumneavoastră, în timp ați devenit mai critic sau mai înțelegător cu ceea ce semnați? Înainte aveam un ritm al scrisului, cred că mai alert, scria mai repede, scria mai ușor. Cu timpul, cu anii, însă am devenit mai parcimonios, mai autocritic, mai prudent. De altfel, despre literatură, acum câțiva ani, spuneți că nu ar trebui să fugă după actual, pentru că a început să scrie reportaje la zi. Mai păstrați acest gând? Da, îl păstrez. Asta nu înseamnă că literatura poate viețui într-un spațiu eterat, într-un spațiu abstract, că poate fi străină, totalmente străină de problemele lumii. Ele te afectează. Uitați acum, războiul din Ucraina ne-a afectat profund pe noi și eu însumi, dar cred că genul ăsta de mărturisire l-au făcut și alți confrați. M-am simțit cumva inutil și jignit personal de această agresiune barbară a Rusiei împotriva Ucrainei. Mai ales că pericolul ăsta ne pândea și pe noi, ne mai paște și pe noi aici în Republica Moldova. Și m-am întrebat la ce bun scrisul meu în aceste condiții, dacă mâine, Doamne ferește, vine armata invadatoare în Basarabia, noi ce facem? Îmi fac valiza și plec sau ce se va întâmpla? Reedităm anul 1940?
1944, adică suntem condamnați să reluăm acest circuit infernal al istoriei aici, numai pentru faptul că ne-am născut la marginea Europei, într-un teritoriu de frontieră, în care nu se știe ce-ți aduce ziua de mâine, în care nu poți să investești pe termen lung nici, nu știu, în proiectele tale, în copiii tăi, într-o carieră, că totul e de azi pe mâine. Noi aici, scriitorii, simțim, cred că acut, această nedreptate istorică de a ne fi născut la o margine de lume, dar nedreptatea asta sau ghinionul ăsta poate fi transformat într-un atu literar, dacă știi cum să o faci, dacă ai ambiția să o faci, dacă ți-ai elaborat un instrumentar bun pentru așa ceva, care să te ajute. Suferim enorm, simțim monstruos, nu? Vorba celebră. Dar nu costă nimic această suferință dacă nu, pentru un creator, dacă nu știe să o exprime în cuvinte. Deci astfel de evenimente istorice vin cumva să scoată în evidență rolul pe care l-au scriitorii? Fără îndoială. Există acea vorbă, la ce bun poeții pe timpuri sărace, nu? Aș reformula-o, la ce bun scriitorii în timpuri de restriște. Păi tocmai rolul lor este foarte important. Da, eu, pentru ei este o frustrare, pentru că sunt nevoiți să lase deoparte meseria lor, scrisul lor literar, și să ia atitudine, să scrie publicistică, să se exprime în spațiu public. Scriitorii sunt conștiința națiunii, artiștii în general, ar trebui să fie. Nu toți, din păcate, se ridică la nivelul acestor exigențe, dar ăsta e modelul, nu? Ei sunt bolnavi de toate maladiile lumii. Ei sunt cu sensibilitatea rănită, permanent, cu receptorii deschiși către realitate. Asta e soarta lor, asta e povara cu care s-au născut, pe care și-au asumat-o, dar și, eu știu, sublimul acestei condiții, îmi permit să spun. E o suferință, dar e și o mare satisfacție și o fericire pe undeva. Fericirea este, da, să-ți poți face meseria, să te simți util și să te simți împlinit ca orice om, iar ca artist, ca scriitor, e să poți să-ți duci la îndeplinire proiectele literare, să simți că rolul pentru care ți-a fost încredințat este onorat așa cum se cuvine. Iar responsabilitatea cititorilor? În parte e o responsabilitate cu scriitorii? Cititorii ar fi bine să citească cărțile scriitorilor, bineînțeles, și să se le dea o mână de ajutor ca să poată supraviețui scriitorii și în timpuri normale, nu numai în vremuri de restriște. Dar cititorii, ca și scriitorii, sunt cetățeni și au și ei obligația, cred eu, să se implice, să fie activi, să nu fie indiferenți, pentru că altfel viața nu are cum să se schimbe, nu vom evolua dacă nu vom combate răul, dacă vom tăcea, dacă vom fi indiferenți. Suntem o comunitate, suntem o națiune europeană, sper eu, și trebuie să demonstrăm asta prin faptele noastre. Și fiindcă suntem pe final de emisiune, vin să dau citire unui gând pe care l-ați spus în 2017. Tata a fost un om bun și drept. Mă întreb dacă ne vom ridica vreodată la înălțimea așteptărilor sale. Vin să vă întreb astăzi cum simțiți. Ați reușit să ridicați acea treaptă? Parțial, da, dar în mare măsură încă nu. Pentru că ceea ce își dorea tatăl meu, care mi-a fost profesor de limbă și literatură română, Ion Ciobanu se numea, profesor la liceu din Florești, era să-mi desăvârșesc vocația de scriitor. Cred că el este nemulțumit în continuare acolo, de unde mă privește și mă veghează. Cred că are să-mi reproșeze niște lucruri. Pe de altă parte, cred că are și destulă înțelegere pentru viața mea de până acum. Dar nu încetează să-și dorească mai mult și pe bună dreptate am datoria să-i ofer această satisfacție. Vă mulțumesc pentru discuție. Și eu vă mulțumesc din suflet.